Torje a încercat o minge pentru Cătălin Munteanu. Torje recuperează în fața lui Latovlevici. Torje este în careu. Torje! Bară! Minutul 3, prima mare ocazie pentru Dinamo. Torje a reușit acolo să facă o fază foarte spectaculoasă și era gata să deschidă scorul. Coșmarul Stelei este mic, dar foarte intens. Revedem această fază cu Torje, cel care le-a creat atâtea probleme steliștilor în ultimele meciuri. Ce execuție are Torje! Bănel Nicoliță încearcă o trecere acolo. Bănel în careul lui Dinamo. Continuă Bănel, este agățat și Marius Avram îi face semn lui Bănel Nicoliță să se ridice. Ce început interesant, ce început tensionat. Două ocazii până acum, Dinamo cu cea mai mare. Acum un fault al lui Alexe. Lovitură liberă pentru Steaua. Bănel Nicoliță continuă să se lamenteze după faza de mai devreme. Să revedem. Bănel trece de Mărgăritescu, care încearcă să-l bareze și este un contact acolo. Da, Bănel, cred că putea să dea penalti. Bănel este agățat de emoții, bine cunoscut pentru stilul său, calm, așezat, zâmbitor de multe ori, așa cum l-am văzut și mai devreme. Pentru acest final de sezon la Steaua, o centrare a lui Brandan și o nouă minge periculoasă trimisă spre poarta lui Bălgrădean. Steaua a avut foarte mulți capitani în această stagiune. Revedem ocazia de mai devreme. Bălgrădean trebuie să coboare tot mai mult, pentru că până acum l-am văzut pe Bordeanu pus clar sub presiune de Nicoliță. Iată și momentul de box al lui Mihai Stoica a campionatului. Revedem reușita magnifică a lui Dică Bălgrădean, spectator. Este un portar tânăr, un portar în care dinamoviștii își pun mari speranțe, însă la această fază a fost făcut șahmat de bătrânul Dică, omul care în acest final de sezon i-a făcut fericiți peste tot. Dar noi trebuie să revedem încă o dată această execuție senzațională a lui Dică într-un fotbal în care vedem rar astfel de execuții din lovituri libere. Dică aduce o rază de soare și cred că iată, avem și reacția suporterilor și reacția lui Olăroiu, a lui Gigi Becali și Nicoliță nu este offside. Centrarea lui Bănel Nicoliță! Wow! Ce bine a centrat Nicoliță, însă Bilașco trimite pe lângă poarta lui Dinamo. Avem în reluare acest moment în care, într-adevăr, Bănel Nicoliță pare a fi ținut în joc de Grigore. Centrarea extraordinară a lui Bănel și reluarea lui Bilașco. Van Postingel de la Utrecht în Europa League și așa mai departe. Șuta lui Torje! Gol! Gol al lui Torje! Cei mai valoroși jucători de pe teren, Dică și Torje, reușesc să marcheze amândoi din lovitură liberă. O finală magnifică după 21 de ani între Steaua și Dinamo. Ce replica lui Torje dintr-o poziție asemănătoare cu cea din care Dică a deschis scorul. Torje reușește egalarea. Torje este coșmarul Stelei din 2011. A reușit să marcheze și în Ghencea. Ronald Dică și Torjinho, cei doi brazilieni din această finală a Cupei României, își arată clasa în această fază. Sigur, se poate discuta de o eventuală greșeală a lui Tătărușanu, pentru că totuși Torje a trimis pe colțul portarului, dar până la urmă și Dică a executat la fel, tot pe colțul lui Bălgrădean. După meciuri închise între Steaua și Dinamo, avem parte de un show total în finala Cupei României. Și iată și reacția lui Gigi Nețoiu și mai ales a lui Cristi Borcea și evident nu putem să scăpăm și reacția lui Andone. Da, o dedicație pentru fanii. Capul prea jos, dar este momentul pentru o reluare și la golul lui Torje. Îl vedem pe Tătărușanu, care are tentația de a se duce în spatele zidului pentru a bloca o eventuală execuție a lui Torje peste zid și este surprins de această minge trimisă teribil de Torje. Este un gol la indigo, aș putea spune, pentru că aceeași reacție a avut-o și Bălgrădean. A încercat să se uite peste zid, să încerce să blocheze pe Dică la un eventual șut peste zid și a fost surprins. Arată minunat pentru această finală și să nu uităm de spectacolul fantastic care a fost în pauză aici. După o primă repriză entuziasmantă am avut parte și de un spectacol grandios care a fost în direct pe Sport.ro. Va fi o noapte lungă pe Sport.ro, pentru că după această finală vor continua comentariile. Acum însă meciul parcă i-a pus și mai multe probleme decât atunci. Surdu după această minge și este gol! Autogolul lui Bogoianu.
ultimul său meci înainte de plecarea, de întoarcerea la Universitatea Craiova. Bărboianu face o greșeală uriașă. A încercat să ia fața lui Surdu, dar a trimis imparabil în plasa porții lui Bălgrădean. Îmi aduc aminte de un astfel de autogol reușit în ghilimele de Regenkampf, de la marginea careului, cu un șut imparabil pe când juca la Steaua. Am văzut că niciunui jucător de pe teren își depășește jucătorii cu ușurință. Iată execuția uluitoare a lui Bărboianu din drop, precum cea a lui Torje de la bara din prima repriză. Incredibil ce a făcut fundașul lui Dinamo în această fază. Cât de mult a ținut Dinamo să-l aducă pe Bărboianu în echipă și iată ce lovitură primește profesionist. Un profesionist adevărat. Oloroiu nu se bucură la autogolul lui Bărboianu, îi face semnul Gigi Becali, a fost autogol, stai liniștit. Am văzut și bucuria reținută lui Mihai Stoica mai devreme. Da, jocul este întrerupt pentru că are o atitudine conformă cu cea a televiziunilor europene. Nu sunt prezentate prea mult aceste torțe trimise în teren. Mihai Stoica se duce către zona în care fără să-i fi cerut permisiunea lui Marius Avram. Iată, jocul este oprit. Mihai Stoica se duce către zona în care suporterii steliși fac haos în aceste momente. Da, e foarte posibil să-i se întâmple Stelei ce i s-a întâmplat Rapidului, nu? În meciul din Giulești, faimos, cel cu scandalul Bricheta. Mihai Stoica știe prea bine lucrul acesta și încearcă să-și calmeze suporterii. Aceștia se joacă cu focul și la propriu și la figurat. Ar fi păcat dacă această finală, atât de frumoasă până acum, să se încheie printr-o decizie, să zicem, la masa verde. Și reușește să prindă mingea, însă Torje este lângă o torță. Nu, așa ceva nu se poate. Așa ceva nu se poate. Păcat de acel efort senzațional al lui Torje, care era aproape de poarta lui Tătărușanu. Este total ilogic ce fac suporterii celor două echipe. Să nu uităm de o altă predicție făcută înainte acestei finale, de această dată de președintele Ligii, Dumitru Dragomir, care a spus că va fi infern aici la Brașov. Din păcate, iată, și predicția lui se confirmă. Îl vedem pe Torje, care vrea să centreze, ajunsese într-o poziție foarte bună în careul Stelei, dar așa ceva n-am mai văzut niciodată pe un teren din România. Este greu de înțeles cum jandarmeria nu poate să țină sub control această situație și mai mult de atât această torță care a ajuns în preajma lui Torje. Mi-a adus aminte de incidentul groaznic din Giulești. Recent o fată a suferit arsuri foarte grave după ce în această finală, spunea Cristi Borcea. Acum Torje pe partea dreaptă, centrarea lui Torje, minge deviată de Galamaz. Surdu joacă 1-1 cu Grigore, continuă Surdu, este în careu, continuă Surdu. Bălgrădean însă a acoperit foarte bine colțul scurt. Iată-l pe Seche, controlând foarte bine și o minge pentru viteza lui Surdu. Surdu singur cu Bălgrădean, Surdu în continuare, Surdu este blocat în cele din urmă.